Salut! Eu sunt Cătală și astăzi vă voi sfătui ce să faceți în momentul în care vreți să cumpărați o placă video SH. În primul rând, rugați vânzătorul să instaleze FurMark, nu durează mult. Intrați pe browserul pe care îl aveți. De exemplu, al meu este Google Chrome. Căutați FurMark. Intrați pe pagina aceasta. Apăsați pe Download și instalați FurMark 2. Să nu luați în seamă acestea, deoarece nu este niciun virus. După ce este instalat, trebuie să rugați proprietarul să vadă dacă aveți artefacte. Apăsați aici pe Artifact Scanner și dați Run. De asemenea, placa video nu trebuie să treacă de 80 de grade, 75-80 de grade. În cazul meu este foarte cald în camera, de aceea mi se încălzește așa de rău. Dacă din păcate temperatura va urca, de exemplu cum este la mine aici, este posibil ca placa să fie minată sau să aibă niște probleme. Dacă aici nu va apare niciun artefact și temperatura nu trece peste 85 de grade, înseamnă că placa video este bună. Întotdeauna trebuie să testați și să nu luați pe încredere. Dă follow dacă vrei mai multe sfaturi despre cum să cumperi piese SH.